Urmează să citim din Cuvântul lui Dumnezeu și eu o să vă invit să recitim în seara aceasta un pasaj pe care l-am citit, eu personal l-am citit de cele mai multe ori în biserică. Niciun pasaj din Biblie nu l-am citit așa de des ca și pe acesta. Am ajuns din nou la el, o să-l recitim, probabil că anticipați ce vreau să spun, vreau să citesc pilda fiului risipitor. Asta înseamnă Luca 15, de la versetele 11 până la 32. În cinstea Domnului vă invit să vă ridicați. El a mai zis, un om avea doi fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, tată, dă-mi partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitării țării aceleia, care l-a trimis pe ogoarele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcovele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis, câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine și omor de foame aici. Mă voi scula și mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău, fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el, a alergat de a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis, tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți-i un inel în dege și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiu al meu era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit și au început să se veselească. Fiul cel mai mare era la ogor. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și jocuri. A chemat pe unul din robi și a început să-l întrebe ce este. Robul acela i-a răspuns, fratele tău a venit înapoi și tatăl tău a tăiat vițelul cel îngrășat pentru că l-a găsit iarăși sănătos și bine. El s-a întărătat de mânie și nu voia să intre în casă. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre, dar el, drept răspuns, a zis tatălui său, iată, eu îți slujesc ca un rob de atâția ani și niciodată nu ți-am călcat porunca și mie niciodată nu mi-ai dat măcar un niet să mă veselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu femeile desfrânate, i-ai tăiat vițelul cel îngreșat. Fiule, i-a zis tatăl, tu întotdeauna ești cu mine și tot ce am este al tău, dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm, pentru că acest frate al tău era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Amin. Mulțumesc frumos, vă invit să vă reașezați, să stați în prezența Domnului cu rugăciunea ca Dumnezeu să ne dea un cuvânt proaspăt și folositor după îndurarea și după bunătatea sa. La seminarul de la conferința de la Phoenix, care a avut loc în weekendul care tocmai a trecut, a trebuit să pregătesc un mesaj care s-a numit Schimbarea generațiilor între statornicie și progres. În timp ce am pregătit seminarul acesta, a trecut mai mult timp și am fost foarte marcat de subiect și de detalii din spatele subiectului pe care le-am privit ori de departe, ori nu le-am privit deloc și niciodată. Faptul că am fost pus în situația să mă apropii de acest subiect, stând în părtășia fraților cu care am fost, am ajuns la concluzia că ar fi bine să spun în adunare câte ceva despre acest subiect. Și am numit predica din seara aceasta Conflictul dintre generații. Am ales acest pasaj pentru că este extrem de complex, este plin de tensiune și în egală măsură de relaxare.
Conflictul este provocat de celebra diferență dintre generații. Ori părinți și copii, ori generațiile mai în vârstă cu generațiile mai tinere. Tot ce voi spune în seara aceasta și probabil și în alte seri, în legătură cu subiectul ăsta, se referă și la domeniul de familie, părinți, copii sau bunici, nepoți, dar în special se referă la generațiile mai în vârstă, mijlocii și tinere. De pildă, noi avem cel puțin 3 generații în biserică. Asta înseamnă că suntem 3 feluri de oameni în biserică. În timp ce fiul cel mic se afla în conflict deschis cu tatăl său, fiul cel mare se afla într-un conflict camuflat cu tatăl său, care nu s-a văzut, dar exista. V-ați gândit vreodată că în timp ce spunem pace, dincolo de pace, poate fi un conflict camuflat? Și nu mă refer acum decât în contextul diferenței dintre generații sau în contextul diferenței dintre părinți-copii. Vorbesc acum doar despre acest subiect. La întoarcerea fratelui plecat de acasă, numit fiul risipitor în limbaj popular, măștile cad. Conflictul care era camuflat dintre tatăl și fiul cel mai mare devine vizibil, violent. Nici o generație de până acum nu a reușit să găsească o soluție la această problemă veche cât umanitatea, conflictul dintre generații sau conflictul dintre părinți și copii. În general, generația mai în vârstă sau părinții se plâng că cei tineri sau copiii sunt iresponsabili, libertini, iar tinerii sau generația mai tânără, la rândul lor se plâng despre modul învechit și depășit de gândire al vechii generații sau al părinților. Lucrul ăsta se spune în biserică camuflat sau deschis, lucrul acesta se spune în familie camuflat sau deschis. Și noi toți, când eram tineri, eram într-o categorie a conflictului, acum, fiind diferiți sau altfel, suntem într-o altă categorie a conflictului. Schimbarea generațiilor și contrastul dintre ele este un fenomen absolut natural. Este o realitate istorică care a existat dintotdeauna și va exista întotdeauna. Fiecare generație este unică. Are trăsături proprii care se nasc în contextul specific în care se dezvoltă, aproximativ 20 de ani. Are o mentalitate specifică. Condițiile de viață, contextul sociocultural, religios, politic în care s-a născut generația mea, nu-i deloc contextul în care au crescut copiii mei. A fost alte condiții de viață, alte condiții materiale, alt nivel de trai, alte școli, altă politică, altă mentalitate, care a dat naștere la alți oameni, care au alte valori, altă mentalitate. Trebuie să recunosc în seara asta, cu toată modestia, că eu am subapreciat aceste realități. Și îmi pare rău că am făcut asta. Nu am știut, nu mi-am dat seama că atât de diferiți sunt oamenii atunci când vorbim despre generațiile în care fac parte. Considerând că o generație, din punct de vedere al subiectului meu, are 20-25 de ani. Mi s-a părut că dacă stai de vorbă cu un om, el devine ca tine și ți-a o zi sau o viață. Și astăzi știu că lucrul ăsta nu este adevărat. Cu 35 de ani în urmă, când m-am căsătorit cu Carmen, am crezut la fel. Astăzi pot să confirm că nu s-a întâmplat ce am crezut eu și cred că nici ce a crezut ea. Am crescut 3 copii, după cum dumneavoastră ați crescut copii mai mult sau mai puțin, și o să vă dați seama de acest adevăr când copiii se vor deveni adulți și se vor căsători. Până atunci aveți dreptul să credeți ce vreți, că așa am crezut toți.
Sistemul de valori al fiecărei generații este construit și influențat de contextul cultural, și nu doar cultural, de contextul politic, religios, social, intelectual. Spre exemplu, sociologul și gânditorul francez Alexis Tocqueville menționa cu aproximativ 200 de ani în urmă, într-o carte pe care a scris-o numită Democrația în America, că fiecare generație este un alt popor. Dacă aplic la familia mea ce spunea el, copiii mei sunt un alt popor decât mine și Carmen. Copiii noștri sunt un alt popor decât noi, părinții lor. Atât de mare e diferența între noi și ei. Deși marea parte a obiceiurilor s-ar putea să fie aceleași. La toți ne plac cârnații, ciocolata și așa mai departe. Nu vorbesc de lucruri de genul acesta. Este un alt popor în sensul că are alte obiceiuri, alte mentalități, are un mod propriu de a privi lumea, trecutul, prezentul și viitorul omenirii. Are altă perspectivă de viață, se raportează altfel la oameni, se raportează altfel la conservatorism și liberalism, la religie, la politică. În anul 1993, Samuel Huntington a publicat articolul Ciocnirea civilizațiilor. 3 ani mai târziu, el a dezvoltat acest articol și l-a transformat într-o carte numită Ciocnirea civilizațiilor și refacerea ordinii mondiale. Cartea e complexă. Însă în această carte, el argumentează că principalele cauze ale conflictelor dintre generații sunt diferențele de ordin cultural și religios. Repet, principala cauză a diferențelor dintre generații sunt diferențele de natură culturală și religioasă. Deși practic cultura, practic religia e un element al culturii. Generațiile mai în vârstă și cele mai tinere, sau părinții și copiii, au câteva scopuri comune. De pildă, libertatea. Indiferent de generație, orice generație și-a dorit libertatea. Și indiferent de părinți, copii, ambii își doresc libertatea. Libertatea de exprimare, libertatea fizică, libertatea morală. Apoi, satisfacția, relevanța, în mod deosebit spirituală, dar și emoțională. Aici e vorba de confortul psihic, de fericire și de plăcere. Toți oamenii își doresc asta. Apoi, un al treilea lucru, care este comun la toate generațiile, părinți, copii, aici nu există diferențe, sunt realizările profesionale și materiale. Orice om își dorește să fie liber, își dorește să fie fericit și să aibă parte de plăcerea pe care și-o dorește și își dorește să fie cel dintâi mare, respectat la serviciu și de asemenea să aibă o stare materială bună. Diferențele dintre părinți și copii sau dintre generația în vârstă și cea tineră apar nu în identificarea acestor trei scopuri, ci în intensitatea practicării a acestor trei scopuri și în prioritățile acestor trei scopuri. Uitați ce vreau să spun. Spre exemplu, cei mai tineri își doresc împlinirea și manifestarea acestor scopuri într-o doză mult mai mare decât cei în vârstă și în mod opus. Ce este prioritatea numărul 1 pentru cei în vârstă este prioritatea numărul 4 pentru cei tineri și invers. Să dau exemplu. Spre exemplu, la generația în vârstă, primul lucru important este realizarea profesională. Mai vă aduceți aminte ce ne spuneau moșii noștri? Bă, băiatule, du-te bă și învață o meserie. Lasă bă fotbalul, lasă bă scăldatul, du-te și învață o meserie ca să poți să-ți câștigi pâinea, tată. Așa spuneau? Așa spuneau. Zicea, meseria este aur. Unde te duci, îți găsești de lucru. Unde te duci, îți câștigi pâinea. Lasă celelalte lucruri. Fratele Marian menționa în predica de dimineață despre lucrul ăsta. Însă în timp ce persoanele în vârstă își doresc realizarea profesională pe primul loc, pe al doilea loc își doresc bunăstarea materială. Mai întâi meseria și apoi,
Hai să facem economie, să ne facem o căsuță, să ne cumpărăm o mașină, să ne mai cumpărăm o bucată de teren, hai să mai punem un etaj. Și lista nu se termină decât când punem mâinile pe piept. Generația bătrână așa trăiește. Apoi se gândesc la plăcere, la satisfacții, la vacanțe, dar nici vorbă de vacanțe până astea două nu sunt prezente, nu sunt în curte, îngrădite cu un gard. Și de-abia în ultimul rând generația mai în vârstă se gândește la libertate, care din punctul lor de vedere e aproape un moft. Uitați-vă că la tineri sunt exact pe dos. Știți ce îți doresc în primul rând? Să fie liberi. De-abia așteaptă să scape de autoritatea din familie, caută o biserică mai liberală și nu vorbesc acum de cineva anume, vorbesc de generația tânără. Înainte de realizări profesionale, intelectuale, înainte de învățare de meserii, înainte de orice altceva, pe primul loc este libertatea. Libertate de ce? Libertate de opinie, mai ales generația Y. Libertate fizică, libertate morală, orice fel de libertate. Pentru ei libertatea este numărul unu. Numărul doi e satisfacția. Satisfacția. Vor să aibă fun, vor să se simtă bine, vor să aibă plăcere, vor să simtă confortabili. Pe locul trei e condiția materială. Și de-abia pe ultimul loc, așa vine încetişor, meseria. Meseria. Asta este mai târziu. O tot împing, o tot împing, o tot împing până spun părinții, băi, ori te duci, ori te scot din casă. Conflictele izbucnesc între generații din cauza diferențelor. Deși toți au aceleași nevoi și le împlinesc diferit, iar tinerii și generația în vârstă vrea libertate, dar vrea libertate cât se poate, 10-15% dintr-o sută. Ei vor 100% dintr-o sută. Tot ce vor ei, din primele mai ales, vor în mod excesiv. Dacă îi spui, bă copile, întoarce-te așa în jur de 12 acasă. Domnule, toți copiii, toți tinerii râd de mine că eu plec primul. Întotdeauna eu plec primul. Și zice, iar mă, te ceartă maică ta dacă nu te duci până la 12 acasă? Nu-i ajunge libertatea până la 12, îi trebuie de tot până închide prăvălia. Și mai stau și pe trotuar de vorbă un pic. Principalele cauze ale conflictelor dintre generații sunt următoarele. Dificultăți de relaționare. Vă întreb pe dumneavoastră, ați avut vreodată un conflict de generație cu copiii sau dacă nu v-au fost copii, cu o generație mai tânără, ați avut vreodată un conflict? Vreau să vă întreb, v-ați luat timp ca să-i puneți întrebări și să înțelegeți ce e în mintea lui? Îmi asum că nu. I-ați spus altceva, bă băiatule, fii atent aici, cu mine nu-ți merge, eu te-am făcut, eu te-am crescut, eu am muncit pentru tine, bagă-ți mințile în cap, că altfel vorbesc altfel cu tine. Cu mine nu-ți merge, tată. Așa am spus. De ce? Pentru că noi am crezut că putem folosi forța oricând și copilul o să se subordoneze sau generația mai tânără o să se subordoneze tot timpul. Neînțelegând că ei nu au ideea de proprietate ca noi. Spre exemplu, generația mea, generația X, anii 65, '80. Noi credem că toată lumea e ca noi. La toată lumea îi trebuie casă, la toată lumea îi trebuie condiții extraordinare de viață. Nu vedeți că sunt alți oameni foarte diferiți? Stau într-o căsuță mică cu chirie și toată ziua se plimbă. Și zici, bă băiatule, dar ce se întâmplă cu tine la bătrânețe? Și zice, lasă-mă domne în pace și iar se duce. E alt om. Apoi lipsa de comunicare. De cele mai multe ori nu stăm de vorbă cu cei cu care suntem în conflict, cu generația, indiferent că ne sunt din familie sau din afara familiei. Nu mai stăm de vorbă. Și pur și simplu le reproșăm, îi certăm, uneori le spunem cuvinte, bă, n-o să ajungă nimic de tine, bă, tată, nimic n-o să iasă din tine, ascultă-mă ce spun că o să mor de foame. Fără să ne dăm seama că astea pot fi și un pic de prorocii, pot fi și o viziune pe care o oferim pentru viitor, dar credem că o să-l motivăm cu amenințările astea.
Însă să știți că n-ar trebui folosite. Și din nefericire ne dăm seama numai atunci când ne apropiem de bătrânețe. Și un al treilea lucru este agresivitate crescută. Cu oamenii cu care nu avem o relație foarte apropiată, nu îndrăznim să fim agresivi. Dar cu cei din familie, mai ales cu un copil care mai de mult timp e cam așa mai fără poftă de treabă, se acumulează nemulțumire, durere, frustrare și nu mai răbdăm. Cum calcă pe bec, cum ne sare capacul? Și e o ieșire violentă. M-am săturat de tine. Uite-te mă la copilul la vecini, uite-te mă la lui ăla și la lui ăla. Și tot ce facem, facem agresiv, violent. De ce? Pentru că e una peste alta de același fel. Și cum apare, cum ne sare capacul? Nu-i nici prima, nici a doua. Metodele greșite pentru folosirea reconcilierii pot amplifica conflictele care există deja. De pildă, impun în loc să negociez reguli. Înțelegeți ce spun? În loc să negociez, impun. M-am obișnuit să impun copilului și acum copilul s-a făcut cât mine. Și nu mai e copil, că nici eu nu mai sunt copil. E adevărat că e mai tânăr ca mine cu 20 de ani. Și eu, după metoda folosită până acum, impunerea, continui să impun. Și el spune, bă, tată, nu te supăra, dar m-am făcut și eu om mare. Hai să stăm de vorbă. Ce să stăm de vorbă, mă? Așa ți-am spus, așa faci. Folosim metoda impunerii fără să stăm să ne gândim dacă mai funcționează impunerea sau nu mai funcționează. Repet, nu vorbesc doar despre contextul familial. Vorbesc despre diferențe de generații, în familie sau în afara familiei, biserică, serviciu, societate și oriunde altundeva. Impunem în loc să negociem. Dar mă veți întreba, frate Luigi, cum domne am ajuns să negociez cu băiatul meu? Depinde ce înseamnă să negociezi. Dar ce înțeleg eu prin negociat, cred că ar fi bine să negociezi. Să stai de vorbă, să-l întrebi ce are în minte, cum vede problema, ce soluție are el, ce propunere are el, să-i spui și dumneata ce gândești și ca doi bărbați sau indiferent dacă sunteți bărbați sau altceva, atunci se va contura o propunere sau o soluție pe care conștiința, Dumnezeu, Duhul Sfânt va lucra acolo. Apoi controlează în loc să verifice situația. Controlează fără să verifice situația. Am fost obișnuiți să controlăm, însă trebuie să acceptăm că copiii se fac mari, generația care vine, uitați că s-au căsătorit, uitați-vă la liderii de la tineret. Erau la școala duminicală, fratele Gianni, fratele Chris, el n-a fost în biserică, a venit mai târziu când s-a căsătorit cu Evelyn, dar alții, acum au neveste, unii dintre ei au copii. E adevărat că sunt mai tineri ca noi, dar sunt familiști ca noi, exact ca noi. Ei, această tendință de a controla fără a verifica, fără a face o analiză, fără a face observații, fără a vedea cum stau lucrurile, ci pur și simplu în virtutea faptului că ciomagul e la noi, nu știu dacă lucrează. Iar dacă credeți că lucrează, folosiți-o. Moralizează fără să argumenteze. Generația noastră, după cum veți vedea în explicațiile următoare, nu a avut nevoie de argumente. Eu mi-aduc aminte de mine când am avut 15 ani, am plecat de la școală, m-am înscris la un liceu de marină. Am stat un trimestru și pentru că n-aveam ce să mănânc și cu ce să mă întrețin neavând părinți, m-am dus și m-am angajat ucenic în șantierul naval la Giurgiu, unde se făceau vapoare. Și m-am făcut ucenic de sudor, apoi de mecanic și apoi a mers viața înainte. E bine, care era argumentul care mi se spunea când puneam întrebări? De ce să fac asta? Știți care era argumentul generației noastre? Așa trebuie. Dar răstit un pic așa. Așa trebuie. Și asta era suficient. Ăsta era argument bun pentru orice întrebare. Indiferent ce întrebai, dacă spuneai așa trebuie, era destul. Yes, sir. Gata. Spuneți-i dumneavoastră copilului dumneavoastră acum așa trebuie și o să vedeți că nu e mulțumit deloc. Răspunsul ăsta, așa trebuie, a murit odată cu bunicii noștri.
Ei sunt o altă generație, ei au nevoie de argumente. De ce? Păi uite mă tată, de ce? Uite, gândește-te tu. Dacă faci așa, ajungi așa. Ai vrea să ajungi așa? Păi nu. Ia gândește-te. Una este să-l ajuți pe copil să-l înveți să gândească, să-i pui rău în față, să-i pui binele. Și alta e să-i spui așa, așa trebuie. Dar de ce trebuie tata așa? Păi așa vreau eu. Amenință și nu explică consecințele faptelor. Noi am trecut pe acolo, am fost și copii, acum suntem și altfel. De aceea știm cum e și într-o cameră și în alta. Ei n-au fost decât copii. Sau decât tineri. Ei nu știu ce e în camera aceea decât după ce vor intra. Ei nu știu cum e să fii căsătorit, iar dacă știu cum e să fii căsătorit, nu știu cum e să au copii. Ei doar și imaginează, au citit o carte și cred că e gata. Sau dacă au copii, n-au nepoți. Și tot timpul vom fi în fața lor cu 20-30 de ani. E, această experiență ei nu au. Folosiți experiența asta, puneți-o în explicații, puneți-o în argumente și rugați-i să vă asculte 5 minute sau 10. Va face o mică diferență pentru ei. Nervii nu sunt o soluție. Cearta, mustrările, țipetele, violența, argumente de genul că așa spun eu. Dacă vreți să mă credeți, nu funcționează. În generația noastră a funcționat, pentru că pe noi ne-a amenințat toată lumea. Ne-a amenințat Ceaușescu, ne-a amenințat securitatea, ne-a amenințat profesorii. Noi n-am știut altceva decât amenințare. Noi dacă vedeam nu iaua era ok, dacă nu vedeam nu iaua nu era ok. Noi am știut de nu ia. Toată lumea cu nu iau a lucrat cu noi, de la domnul președinte Ceaușescu până la învățătorul de la școală. Păi câtă bătaie am mâncat eu la școală, nu mănâncă 100 de copii din ăștia în toată viața lor. Am mâncat multă bătaie, pe cea mai mult am meritat-o din plin. Care sunt factorii care accelerează diferența dintre generații? Prima și cea mai mare diferență dintre generații o creează tehnologia. Sau tehnologizarea. Nu există un factor care să producă mai mare diferență între noi și copiii noștri sau între generația în vârstă și generația tânără ca și tehnologizarea. Uitați-vă pe ce și-a notițe un om în vârstă și uitați-vă pe ce și-a notițe un om mai tânăr. Uitați-vă cum un om mai în vârstă sună pe cineva să întrebe: băi, ție ți s-a întâmplat, mă, vreodată să ți se rupă țeava acolo? Dar cum ai făcut, mă? Un băiat mai tânăr de 15, 20, 25 de ani, ăsta în veci nu sună pe nimeni, îl sună pe Google. Și Google îi spune foarte repede și arată o grămadă de schițe. Am stat de vorbă pe subiectul acesta zilele trecute cu un păstor și el mi-a spus, mi-am luat, sau nu-i timp să vă povestesc asta, era doar o întâmplare care punea în evidență că s-a dus la mecanic să-și rezolve o problemă și mecanicul n-a știut să-i rezolve. Și fiind în vizită la cineva, gazda avea niște copilași din ăștia așa mărunței și l-a auzit că a venit supărat de la mecanic că n-a știut să-i monteze alea de ceață, farurile alea, luminile alea. Și zice, până te duci, matale, unde ai te dus? Când te întorci sunt gata. Sigur că n-a crezut omul că niște copii sunt în stare de așa ceva. Ăștia au intrat pe Google și când s-a întors farurile acolo, nu a mai trebuit pus un buton extra să aprindă luminile. Nu, domnule, ziceai că a fost la dealer cu ea. Doar după Google. Câtă încredere are generația mea în Google? Numai pe hartă, dar în rest nu prea cred. A doua mare diferență o face abandonarea culturii. Noi murim pentru cultura noastră. Noi murim pentru tradițiile lui bunica și pentru obiceiuri. Generația noastră moare ținând de cultura ei. Noi avem o identitate națională. Chiar dacă uneori ne-a fost rușine să spunem că suntem români, până la urmă am spus, da, domne, sunt român, să știi. Nu, spun adevărul, sunt român. De ce? E identitate națională. Cea mai mare parte din viață ne-am petrecut-o acolo și ne identificăm cu neamul ăsta, bun, rău, cu ăștia suntem. Pentru ei, pentru generația mai tânără, pentru copiii noștri, cultura noastră este egal cu, nu știu cu cât, dar oricum cu foarte puțin. Identitatea noastră națională este egală cu foarte puțin. Să vă spun ceva după cum o să repet altă dată. Ei nu solidarizează cu biserica. Generațiile tinerii nu solidarizează cu biserica așa cum am solidarizat noi. Ei solidarizează cu oamenii din biserică. E foarte ciudat.
și pare straniu. Gândiți-vă la diferențe. Una e să solidarizezi cu biserica ca și instituție, ca și nume, ca și organizație, și alta e să solidarizezi cu membrii componenți ai bisericii. Ei nu le au cu instituțiile, ei le au cu oamenii din interiorul instituției. Păi numai lucrul ăsta face o diferență uluitoare. Fenomenul veșnicului conflict dintre generații poate fi mai bine înțeles atunci când înțelegem care sunt componentele, care sunt generațiile, despre ce spun. Aș vrea să vă spun că generațiile sunt foarte diverse și o să vă tot spun asta. Și de asemenea aș vrea să afirm că de la Noe încoace nu există nicio perioadă în care diferența dintre generații și schimbările rapide să fie mai profunde decât în ultimii 20 de ani. În ultimii 20 de ani s-au făcut schimbări mai mari decât în toată istoria umanității. În toată istoria umanității, în ultimii 20 de ani. În ultimii 20 de ani ritmul schimbărilor s-a accelerat mult datorită următoarelor fenomene. 1. Industrializarea. 2. Tehnologizarea. 3. Virtualizarea. Digitalizarea, multiculturalizarea, emigrarea, mediatizarea și de asemenea pluralismul religios. Noi am fost învățați cu un singur fel de a crede. Galaten 4:2 îl interpretam toți așa. Astăzi e complicat, îți trebuie timp să-i asculți pe toți ce înțeleg din Galaten 4:2. E bine, toate aceste fenomene, și eu nu le-am enumerat pe toate, au provocat aceste schimbări uriașe. Păi numai industrializarea, aduceți-vă aminte că bunicul avea un bou sau doi cai, un plug, o căruță, 10 găini, niște curci, ceva viță de vie, doi meri, un gutui, un prun, și toamna punea varză la butoi, murături, fructe uscate în pot, tăia porcul. Și cam asta era viața. Mama era acasă cu copiii și cu casa, cu grădina, cu gospodăria, tata punea plugul în căruță și cu boii sau cu ce avea, cu caii, se ducea la pământ, mai mare, mai mult, mai mic, și cam așa se derula viața. Era un fel de viață acolo, era o anumită cultură. Cine nu se ducea dimineața cu căruța la câmp, ăla nu era bărbat. Și cine nu rămânea acasă să pună ouă sub cloșcă, să iasă pui de acolo și să mai spoiască, vorba lui bunica, să pentuiască casa sau să legene într-o copaie pe micuțu, nu era mamă. Ei, când a venit industrializarea, Ceaușescu ne-a împins într-o căsuță la etajul 10 numită garsonieră sau apartament și am lăsat calul, am lăsat căruța, am lăsat cloșca și ne-am mutat la prăvălie, de unde cumpăram ce ne dătea. Dar așa aia s-a dus. Și a venit digitalizarea. Păi, omule, nici acum nu pot să înțeleg asta. Eu unul în România, eu apăs pe 3 bumbi la telefon și îl văd pe ăla acolo. Nu vă supărați, e foarte greu de înțeles cum pot eu să-l văd pe ăla în România. Din România îl văd, domne, vorbește cu mine. Dar nu mai imaginați ce ar fi să se trezească din morți cineva care a murit cu vreo 20 de ani în urmă. Sau nu 20, 10. Spuneam și repet că în fiecare biserică există cel puțin 3-4 categorii de oameni. Și lăsați-mă să vă spun ceva din partea unui predicator sau unui păstor. Cum se procedează la școală? Cei din clasa 1 fac matematica cu cei din clasa 8 și cu cei de la liceu și cu cei de la facultate? Sau cei din clasa 1 fac separat? Separat, mulțumesc. Cei din clasa 2 tot separat? Tot separat. Vedeți, școala i-a împărțit pe oameni pe capacitate, pe zestre intelectuală și pe vârstă, pe capacitate de discernământ. Ce profesor de matematică ar accepta să facă o oră de matematică cu toți elevii și studenții de la clasa 1 până la doctorat? Ce ar spune? Încât să priceapă și ăla de clasa 1 ceva și ăla de la facultate să nu caște plictisit. Ce ar trebui să-i spună? Că n-are cum. E, în biserică toți suntem aici. Ăla din Car City aici și cel mai în vârstă dintre noi e tot aici.
Pe ăla din Carsi, dacă îi spun de David și de Iosif, așa se uită la mine. Dar dacă la cineva în vârstă care a citit până acum Biblia de 10-20 de ori îi spun de David și de Iosif, ce aș putea să-i spun să-l surprind? Nimic. Pentru că, cum spun eu, așa și dânsul ar putea să spună, că le știe pe din afară. Ei bine, numai lucrul acesta creează o mare problemă. Numai lucrul ăsta creează o mare problemă. Toată lumea e aici. De la țară, de la oraș. Bărbați, femei, tineri, bătrâni. Noi convertiți, vechi convertiți. Și lista poate continua. O să spun doar numele acestor generații, iar în întâlnirile viitoare o să spun câte ceva despre ele. Între anii 1900 și 1925, generația care a existat atunci a fost generația care a luptat în al doilea război mondial. În al doilea război mondial erau de 20 de ani, de 30 de ani, de 40 de ani și erau cei care au luptat și au murit pentru țară. Și acum vorbesc nu doar de România, inclusiv de America. Ei s-au numit generația cea mare. Ei au avut un anumit profil psihologic, anumită cultură, un anumit stil de oameni care e specific timpului de atunci și a influențelor de atunci. Influențe din familie, din biserică, din școală, politice, de toate felurile. Menționez că numerele astea de ani pe care eu le dau sunt puțin relative. Alții mai taie 2-3-5 ani sau poate mai pun 2-3-5 ani la o anumită generație. Depinde de cine spune. O altă generație, cea care urmează, e generația care a apărut în 1925 și a stat până în 45 la eliberare. Asta se numește generația tăcută. Generația tăcută. Ei au fost prea tineri să participe la război. A treia generație, și de aici încolo o să lucrăm noi pe următoarele, că asta e încă în viață, ceilalți nu mai sunt în viață, e generația baby boomers sau tradiționaliștii, li se spune. Ăștia sunt oamenii care s-au născut după 1945 până prin 1960-1965. Generația aceasta se referă la oamenii cu vârsta cuprinsă astăzi între 55 și 75 de ani. Cine este în sală între 55 și 75 de ani să știe că tehnic, psihologic vorbind, sociologic vorbind, se încadrează în generația aceasta, baby boomers, adică s-au întors soldații de la război după ani de zile de stat nu știu pe unde și au făcut mulți copii. Milioane de copii s-au născut numai în America în perioada aceea. Și peste tot a fost la fel. Următoarea generație este generația X. Sunt persoanele care s-au născut după 1960, 62, 63, 64, 65, până în 1980. În biserică foarte mulți din generația asta sunt prezenți. Eu fac parte din generația asta. Această generație înseamnă cam între 38-40 până pe la 55 sau 1-2-3 ani mai mulți. Generația aceasta este extrem de diferită din toate punctele de vedere față de baby boomers. Penultima generație, generația copiilor noștri, începe cam prin 1980 și se termină cam prin 2000. Asta este generația X. Ei sunt milenialii. Nu vreau să spun nimic despre ei pentru că nu am timp, însă vreau doar să spun că astăzi ei sunt între aproximativ 20 și 40 de ani. Cei care sunteți în biserică între 20 și 40 de ani, sunteți în generația aceasta. Și ultima generație este generația Z. Ei s-au născut după 2000. Specialiștii spun că o să meargă până prin 2020. Ei sunt tinerii sub 20 de ani. Între ei și baby boomers este așa o mare diferență încât ai impresia că unii e un popor din Europa sau din America Centrală sau de Sud, iar ceilalți sunt un popor din Africa sau Asia îndepărtată. Este o diferență uluitoare între ei doar pentru simplu fapt că fac parte din altă generație.
Frați și surori, noi suntem oameni care relaționăm cu alți oameni și sunt oameni cu care relaționăm odată în viață. Nu-i greu să-i suferim dacă odată în viață trebuie să-i răbdăm. Dar familia, biserica, serviciu sunt cel puțin trei domenii din viața noastră unde relațiile sunt zilnice. Și este extrem de important să te înțelegi cu copiii pe care i-ai făcut, cu nepoții, cu bunicii, cu părinții. Este extrem de important să te înțelegi cu pastorii asistenți, să te înțelegi cu dirijorii, să te înțelegi cu liderii, să te înțelegi cu formațiile, să te înțelegi cu omul ăla de la stație, să te înțelegi cu corpul pastoral, să te înțelegi cu casierul, secretarul, administratorul. Asta este o problemă grea. Pentru asta trebuie să fii un anumit tip de om, după cum ceilalți cu care relaționezi trebuie să fie un anumit tip de oameni. Asupra acestor lucruri vreau să stăruim și să vedem de ce suntem așa de diferiți și cum putem coabita, cum putem trăi împreună în familie, ca membri ai aceleiași familii, cum putem trăi în biserică, chiar dacă avem uneori opinii diferite, în lucrurile mărunte, nu în cele importante, că dacă sunt în cele importante, atunci nu avem cum să stăm împreună. Ei bine, cum putem trăi împreună în ciuda acestor diferențe? Lucrul acesta este mai important decât important. De aceea am socotit că ar fi bine să împărtășesc cu dumneavoastră subiectul acesta care se întinde pe o perioadă mai mult decât o predică, socotind că este unul cu un caracter pedagogic foarte profund, foarte practic și ar fi de folos pentru oamenii care au interes. Dar acum a venit vremea să ne rugăm și să ne rugăm lui Dumnezeu să ne facă persoane plăcute în relațiile noastre, persoane care construiesc, persoane care ridică, cu vorbe drese, cu sare, oameni care mentorăm, oameni care învățăm, oameni care direcționăm și oameni care ajutăm. Iar pe cei mai tineri, de asemenea, Dumnezeu să-i ajute să își facă partea lor și în relația noastră, din familie, din biserică, de la școală, de la serviciu, să nu fim oameni ai războiului, ai urii, ai ipocriziei, ai conflictelor, ai bârfelor, ai partidelor, ci să fim oameni ai relațiilor, niște relații bazate pe încredere, pe respect, niște relații între oameni mari și între oameni cu caracter. Frații mei, haideți să ne rugăm pentru lucrurile astea.